Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac o citire generală pentru energia prezentă. Citirea este colectivă, vă rog tare mult să luați de aici doar mesajele cu care rezonați. Dacă nu rezonați, este în regulă, puteți merge mai departe. Dacă rezonați, apreciez și vă mulțumesc din suflet și sper să vă fie de real folos. Haideți să vedem ce mesaje avem astăzi, cu mulțumirile de rigoare pentru sprijin, suport și atenție. Meditație pentru creativitate. Ce carte frumoasă! Transformare și schimbare. Să mergeți cu fluxul organic al energiei. După cum știți, canalul meu este dedicat în primul rând vindecării sufletului și apoi celelalte persoane, adică eu mă adresez vouă și liberului vostru arbitru. Sunt, presupun, multe locuri în care puteți să vedeți ce fac ceilalți, dar perspectiva mea și viziunea mea este că dacă voi nu sunteți bine, evident, ceilalți pot reveni sau pot continua să fie alături de voi, însă lucrurile vor persista pe aceeași frecvență în care vă regăsiți și acum. Drept urmare, întotdeauna progresul este binevenit și pe el mă axez, pe evoluție, pe transformare, pe vindecare. Cărțile de aici spun creativitate sau chakra sacrală, energia sexuală sau energia de a crea, energia de a face lucruri noi sau energia vitală care e posibil să îmi lipsească sau să fie acolo un blocaj pe a iniția lucruri noi, pe a obține lucruri noi sau pe a-mi pune intenții. Filmez fix când are loc evenimentul de lună nouă în Pești, pe care l-am postat deja, care are legătură înainte de toate cu vindecarea și cu închiderea rănilor profunde din suflet, conștientizarea traumelor din subconștient și așa mai departe. Drept urmare, aici, meditație. Ce anume ne oprește? Ce anume ne ține în loc? De ce nu putem înainta? Asta spune cartea aceasta. Iar aici văd energie masculină, nu bărbat, energie masculină. Intenția mea, voința mea, îmi lipsește determinarea, curajul, îmi lipsește acțiunea. Nu pot acționa, un blocaj în a acționa. Transformarea și schimbarea, în sfârșit, energia a luat un as de băte, da, pentru că aici am culoarea galben și a înaintat de la portocaliu la galben, de la chakra sacrală către plexul solar, unde am încredere că pot obține ceea ce îmi doresc și că experiențele mele mă vor ajuta să mă transform dacă las lucrurile să se întâmple pentru mine. Această carte îmi vorbește despre încrederea că, deși eu nu văd decât 100 de metri în față pe hartă, drumul pentru mine este acolo, nu cad în prăpastie. Vedeți, această bărcuță vă este guvernată de stea, de sensul vostru, de menirea voastră, de darul vostru unic, de direcția voastră și doar a voastră. Și sunteți purtați de intuiție. Prin comunicare, manifest prin gând, culoarea albastru, prin cuvânt. Am încredere că ceea ce spun mi se și întâmplă, dar am nevoie ca inima mea să fie deschisă, să-mi deschid inima în primul și în primul rând către începuturi, către ceea ce are de oferit viața și planul fizic. Aici am un fluture care spune că se transformă totul de la nivel de chakră de bază până la nivel de chakră coroană, adică prin mine poate curge energia fluid și organic ușor dacă eu permit acest lucru. Totul în viață depinde de mine, pas cu pas îmi clădesc viitorul. Intuiția este cea care mă ajută să mă transform. Această pisicuță are aici un fluture care este simbol al transformării. Și aici am
cățeluș și pisicuță. Mă aliez sau ajung exact acolo unde am eu nevoie prin iubire, culoarea verde, prin artă, prin a mă ocupa de mine. Dacă m-aș raporta la persoana voastră iubită, în cazul în care vă gândiți la cineva anume, aș spune că există o pauză în comunicare aici, dar că este una benefică, pentru că urmează să intervină ceva în viețile voastre care poate produce o schimbare majoră. Și avem aici 4 steluțe, poate aduce manifestare, poate aduce stabilitate, dar poate aduce și un efort depus pe care va trebui să îl susțineți cu energie vitală. Iar dacă voi sunteți epuizați din trecut, pentru că acest personaj se uită către stânga, nu veți putea susține viitorul. Drept urmare, este un moment în care să vă vindecați sau să înțelegeți ce anume s-a petrecut între voi. Ia să vedem ce mesaje mai apar. Rechinul și să înnoți departe de această situație. Văd aici energia masculină care cumva agresează, parcă involuntar, energia feminină. Adică o dorință prea mare de-a mea a pus stăpânire pe mine, pe mentalul meu și pe emoționalul meu și tocmai de aceea nu ajunge în manifestare. Este nevoie să înțeleg din plan subtil cum să fac o schimbare la acest nivel, pentru că manifestarea vine din energie feminină, nu din masculină. Aveți un dezechilibru, după cum spuneam, la nivel de voință. Fie v-ați dorit foarte mult ceva să se realizeze și acest lucru s-a blocat tocmai pentru că opuneți acolo rezistență sau pentru că depuneți un efort prea mare către acea direcție, fie la nivel de energie feminină vă simțiți cumva slăbiți și lipsiți de încredere în ceea ce vine către voi sau ar putea să vină către voi. Energia zilei vă spune: ai încredere în drumul tău, pentru că ajungi la stabilitate. Și culoarea gri, numărul 37, această bărcuță pe nori aici, și afirmația: sfârșitul este inevitabil. Trebuie să încetați o anume situație din viața voastră sau trebuie să încetați să vă mai doriți ceva atât de mult, tocmai pentru că acel ceva se va manifesta exact atunci când voi veți fi foarte relaxați și foarte concentrați pe vindecarea voastră, pe inima voastră. Vedeți aici, acest personaj are jos verde, la bază stă iubirea. Aici apa este calmă, la nivel emoțional sunt foarte liniștit. Nu am cum să manifest ceva bun care să-mi aducă bucurie dacă mentalul meu este agitat, dacă emoțional am o furtună interioară. Relație, plan material, plan emoțional. La nivel emoțional, o frumusețe. Avem Hierofantul, Temperanța, 2 de cupe și Regina de cupe. După cum vă spuneam, la nivel de energie feminină, divinul feminin este cel afectat. Probabil că a suferit undeva un dezechilibru și un abuz de putere. Iată, elefantul înseamnă putere. Cineva a abuzat de poziția în care se afla în raport cu voi. Însă acel cineva acum regretă pentru că nu funcționează nici el sau nici ea în parametri optimi. Și atunci cumva energia îi întoarce și pe ei și pe voi la a opri
acel tip de comportament sau la a reflecta asupra situației pentru a căpăta claritate. Văd aici că între voi și persoana la care voi vă gândiți există iubire sau o formă de iubire. Pentru unii de tip prietenie, pentru alții de tip amoros. Voi acum, parcurgând acești pași ai vindecării, vă îndreptați către un potențial foarte stabil, se anunță o schimbare care echilibrează energia, divinul feminin și divinul masculin, și vă puteți alinia perfect, echilibrat, cu partenerul pe care vi-l doriți, mai ales la nivel emoțional. Puteți primi acum ce vă doriți, stabil. Vedeți că avem roșu și albastru, polii opuși. Culoarea dintre cele două amestecate este cea de flacără geamănă. Nu vorbim despre flacără geamănă, vorbim despre divin masculin și divin feminin. Divinul feminin se reculege, renaște, înțelege niște lucruri. Cei care vă aflați acum în această fază mai emoțională a vieții voastre, vă recăpătați iubirea și față de voi, dar și cei la care vă gândiți voi revizitează emoțiile care cândva v-au unit și ajung la o concluzie puternică, mai ales la nivel de plan mental. În mintea lor ajung la o concluzie înțeleaptă sau analizează emoțiile dintre voi și acum le înțeleg. 2 de cupe înseamnă iubire. Înseamnă că cineva a dat mai mult în timp ce nu a primit pe măsură. Persoana la care voi vă gândiți acum caută stabilitate pentru că este într-un impas creativ sau într-un impas de manifestare. Nu poate avansa în nicio direcție pentru că a intervenit acest blocaj la nivel de reprimare interioară, de inițiativă, de acțiune. 9 de monede. Doi de cupe. Pajul de bâte. Regina de monede. Clar, energia feminină va fi acum repoziționată în această relație la un nivel mai stabil. Dacă înainte voi erați cei care depindeați emoțional de cineva, acum voi sunteți cei care dați tonul acestei relații. Voi ați devenit stabili și emiteți o forță interioară pe care înainte persoana la care voi vă gândiți nu o simțea în voi. Această carte îmi vorbește despre a ieși din postura de inegalitate sau din acest abuz al unui fel de violență sau al unui fel de dominare emoțională pe care poate cineva a avut-o asupra voastră, de sub un control emoțional pe care cineva îl deținea, pentru că de îndată ce voi v-ați echilibrat, intrați într-o energie stabilă care acum deține controlul asupra sinelui și care transmite, care face apel la energia masculină, dar ca de la egal la egal.
Cineva vă vede foarte atrăgător aici, dar mai mult decât atrăgător, stabil, compus și așezat într-o poveste care le pare foarte interesantă. Cineva are o intenție de a comunica, dar pasional, sau are un impuls foarte greu de stăpânit să vă contacteze sau să vă declare ceea ce simte pentru voi. Uniune sau nuntă, da, uniune. Și aici am înțeleptul. Cineva și-a făcut temele, a studiat, a căutat cât timp a fost în acest blocaj să înțeleagă ce nu a funcționat și posibil să fie înțeles. Sau voi sunteți cei care acum aveți experiența necesară să opriți un abuz, să opriți un atac emoțional asupra voastră, să vă iubiți pe voi înșivă, să vă vindecați pe voi înșivă și să vă reluați puterea de a emite și de a fi cine vreți voi să fiți. Pentru că 2 de cupe este dublat de 2 de cupe, dar și de regina de cupe și avem 2 arhetipuri ale energiei feminine aici. Cea de monede, care știe ce vrea, este foarte stabilă, și cea de cupe, care este intuitivă. Simțiți de la distanță că ceva se apropie de voi și veți îmbrăca această haină a corectitudinii, dar și a unui spațiu mental echilibrat. Cine se poate apropia aici de voi sau ce anume se apropie de voi? Cineva care se va comporta îndrăsneț, impulsiv, cineva care va da buzna. Persoana la care vă gândiți voi va da buzna, se simte magnetic, atrasă, este condusă fără să-și dea seama de energie înapoi către voi, pentru că voi îi atrageți pe frecvența voastră prin gând. Cineva se conectează la voi telepatic, cineva se conectează cu voi energetic și îi consumă. Cineva este consumat și nu se poate abține. Deci cineva nu conștientizează de ce simte această energie deodată care a dat năvală în câmpul lor, în aura lor, și caută răspunsuri. Ce se întâmplă, pentru că nu își explică de ce. De ce simt deodată aceste lucruri sau această chemare înapoi către voi. Dar în toată această poveste este important să învățați din experiența voastră anterioară dacă veți dori să reluați situația. Pentru cei care sunteți singuri aici, vă consumă această nevoie de a aparține la nivel mental și subconștient unui tip de parteneriat, pentru că aici blocajul este pe energia masculină care spune mă descurc. Posibil anterior să fi suferit o relație sau o stare sau o situație de codependență care acum trebuie să se termine și să înțelegeți că puteți fi foarte bine și pe propriile picioare și că vă puteți satisface voi singuri nevoile de zi cu zi, chiar și cele la nivel emoțional, să vă iubiți voi pe voi, pentru că așa veți putea cunoaște din nou iubirea și recunoaște din nou în celălalt iubirea adevărată.
Pe plan material, Asul de monede, faetonul, turnul și 4 de cupe. Posibil să vă regăsiți într-o situație pe care o negați sau căreia nu vreți să îi dați drumul. Iar energia momentului spune, nu te necăji dacă acum traversezi o situație mai dificilă în viața ta, mai ales la nivel emoțional. Chiar dacă ai responsabilități zilnic, prin care tu ești cel care asigură bunăstarea familiei tale, drumul tău este unul abundent și te vei reface într-o clipă. Asul de monede îți va aduce o perspectivă nouă financiară prin care tu să redevii stăpân pe planul tău financiar, stăpân pe bugetul tău financiar și să te regenerezi. Pentru că despre asta este vorba chiar și aici. Există o transformare la nivel profesional sau este necesar să transformi ceva la nivel financiar sau profesional care în acest moment nu funcționează. Și chiar dacă acum poate părea ceva de nerealizat, ești asigurat că pe drumul tău vei găsi abundența. Totul este să ai curaj, să o iei de la început, pentru că de această dată poți fi mai împlinit. Aici este o statuie, da? Un obiect ca un trofeu. Aici este un trofeu pe care tu îl meriți, un trofeu care te așteaptă. Meritele tale vor fi recunoscute. Turnul apare atunci când noi nu dăm drumul unor situații care clar nu funcționează bine. Regina de spade, 2 de monede, regina de bâte, 3 de monede. Aici este o nouă colaborare despre care voi vă întrebați dacă va funcționa sau nu. Da, va funcționa pentru că în echipă se vor desfășura foarte bine lucrurile. Energia de balanță asta spune echipă, iar în acest moment când eu fac citirea, avem astrograma momentului cu ascendentul în berbec. Drept urmare, pe descendent avem balanța, adică pentru ca nouă să ne fie bine, este necesar să lucrăm în parteneriat. Și în parteneriatul acesta avem nevoie să trasăm niște linii clare. Dacă dorim ceva nou, dacă dorim un contract de muncă și așa mai departe, pentru că acestea se vor materializa prin intenție foarte ușor. Șapte de cupe. Trebuie doar să vă fie clar către ce vă îndreptați sau să lăsați lucrurile să decurgă exact așa cum se prezintă în momentul prezent în viața voastră, pentru că, fără discuție, se duc toate și se aranjează mai bine decât ați face-o voi, pentru că nu aveți imaginea de ansamblu. Avem aceeași temă. Stele, stele. Undeva în subconștientul vostru, vedeți cu acești nori aici, asemănarea, ați materializat acel turn și este spre binele vostru să mergeți mai departe, pentru că acest moment din spațiu și din timp la nivel profesional nu vă avantaja. Erați subapreciați sau sunteți subapreciați sau nu sunteți pe drumul vostru creativ de unde voi să străluciți și să vă simțiți împliniți. Regele de monede, abundență. Următorul pas pe care îl aveți de făcut este unul mult mai bun și mai prosper decât cel pe care sunteți.
Într-o povestioară pe care o citesc fiicei mele, cerbul este prințul pădurii, este autoritatea supremă. Puteți avea un rol cu autoritate sau vă redobândiți autoritatea sau deveniți suveran pe bugetul vostru. Aveți niște decizii importante aici de luat. Pe plan emoțional, 2 de bâte, 5 de cupe, justiția și îndrăgostiții. Închideți un ciclu al suferinței și al sacrificiului. Fix despre asta vorbește Venus în Pești. Dar este nevoie de acțiune. Îndrăgostiții vorbesc despre alegerea de a închide acest ciclu al suferinței și al sacrificiului, al jertfei mele pentru binele celuilalt. În momentul în care eu sunt bine și celălalt va fi bine, sau dacă eu sunt bine și celălalt nu este bine, este problema sa. Această vulpe aici vorbește despre un partener abuziv pentru unii dintre voi. La nivel emoțional se poate, cum avem și aici. Iar 2 de bâte spune, este timpul să-ți faci un plan de ieșire, să finalizezi, să faci un pas înainte către ceea ce îți dorești, pentru ca lucrurile să se echilibreze, pentru ca tu să intri în armonie. Și chiar dacă tu vrei sau dacă nu vrei, lucrurile sub o formă sau alta se vor întâmpla. Ai totuși alegerea la dispoziție să faci tu primul acest pas. La nivel emoțional, lucrurile vor sta din ce în ce mai bine. La nivel medical, există aici potențialul să descoperiți ceva și să puteți interveni, fie terapeutic, fie chirurgical, și fix în acest moment să decideți pașii următori către această direcție. Deci aici văd o operație, văd planul pe care voi îl faceți cu o echipă de doctori, data la care s-ar putea întâmpla și operația în sine. Foarte interesant. Regina de spade. Da, un cadru medical cu diplomă sau un judecător. La nivel emoțional, un judecător poate fi acesta, care poate acum da o sentință în favoarea voastră sau în acest moment voi vă judecați pentru ceva și se analizează dosarul, petiția și așa mai departe. Nu dețin termeni juridici în vocabular. Însă va fi nevoie să mai suplimentați cumva cazul, să mai aduceți niște argumente, iar cineva pledează pentru voi. Diavolul, o luptă pentru putere. Posibil unii să aveți aici, la nivel emoțional, o luptă pentru putere. Pe de o parte, să vreți să rămâneți alături de cineva care deține controlul emoțional și mental asupra voastră, sau să ieșiți din această situație. La nivel medical, la picioare, să știți că văd. La picioare. Sau la nivel de energie, ceva pe un circuit energetic, în medicina estică, asiatică, la chinezi, sunt acele circuite meridiane. Deci pe un meridian care are legătură cu... Le știu în engleză, dar nu le știu în română. Cu picioarele, deci sunt acele meridiane care se termină la degetele de la picioare. Cu vezica ceva.
Marea Preoteasă. La nivel emoțional, să știți că unii dintre voi, și știți asta pentru că visați și simțiți, aveți așa aruncate niște vorbe, niște cuvinte, niște treburi necurate pe aici. O energie negativă proiectată asupra voastră, fix de cei la care nu vă așteptați, însă nu vă îngrijorați, pentru că cine sapă groapa altuia pică singur în ea. Singur. Însă între timp voi veți afla și despre cine este vorba. Veți afla. Veți afla. Iată. 6 de monede. Dacă sunteți implicați în vreun proces, atunci sentința va fi una favorabilă. Nu spun în favoarea voastră sau în favoarea celuilalt. Va fi una echitabilă, să spunem. La nivel de stare medicală, dacă va fi nevoie de o intervenție chirurgicală, atunci recuperarea va fi ușoară. Iar la nivel emoțional, veți putea ieși de sub asuprirea emoțională a cuiva. Mai iau o carte ca energie generală, așa. Curățare. Și am Gemeni și 25. La nivel de energie feminină se vor produce niște schimbări în care va trebui să aveți încredere. Intuiția voastră vă spune că ceva nu este în regulă. Urmați intuiția, dar în acord cu mintea. Gemeni. Posibil să descoperiți niște lucruri scrise sau să citiți niște lucruri care vă vor ajuta mai departe să ajungeți la concluziile potrivite pentru voi pe toate planurile, pentru buna desfășurare a vieții. Talismanele. Sunt așa de bucuroasă că am reușit să duc la capăt această citire. Fiecare cu bucuriile lui. Bucurie, bucurie, în iubire. Veți avea niște semne divine, să știți aici, niște mesaje care vă bucură și în iubire un început sau o revenire foarte bună. Iată luna nouă, exact acum când vorbesc, și această stea aici, fix ca aici, fix ca aici, asul de monede, fix ca aici, la planul profesional, liberul arbitru, alegerea, pe care trebuie să o faceți înțelept, dar cu calm și detașare. Ce nu servește, pleacă. Ce trebuie să rămână, rămâne. Acest as de monede îmi deblochează chakra sacrală. Deci aceasta este baza, chakra de bază. Primește acum energie prin energia berbecului, focul, și lucrurile se repun în funcțiune pentru mine și mă susțin, mă ajută să mă bucur de viață. Iar aici am mesaje de iubire. Cineva vă poate scrie așa impulsiv niște treburi care pot fi chiar amuzante pentru unii dintre voi. Vă mulțumesc tare mult pentru tot. Dacă v-a plăcut, sunt tare încântată. Dacă nu, îmi pare rău, dar nu am ce să fac. Să fiți bine, să fiți sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu drag și data viitoare. Pa, pa!